Cloudflight, unul din liderii europeni în direcția digitalizării. On Campus. Servus! Servus! Salut, Tudor Giurgiu! Bun venit la On Campus! Ne bucurăm să fii alături de noi. Și eu mă bucur. Și ne bucurăm că ai venit. Ești primul invitat care ne îmbogățește spectrul, ca să spun așa. Fiindcă din afara bulei. Da, din afara exact. bulei, da. Până acum Future of Work e o tematică dezbătută peste tot, dar din păcate limitată mult la cei care se întorc sau nu se întorc la birou, ca să spunem pe scurt, dar knowledge workerii sunt doar o parte din noi toți oamenii, așa că am vrut să învățăm mai multe despre alte industrii și am zis să începem cu cei care ne fac tuturor viața mai frumoasă, și anume artiștii. Și ne bucurăm să-l avem chiar pe Tudor Giurgiu alături de noi azi. Și Tudor, vreau să te întreb cum au funcționat relațiile între oamenii din industria voastră în această perioadă? Cum au funcționat lucrurile? Cum ați trecut peste? Ce ați învățat? Păi nu cred că a fost cu mult mai diferit față de ce s-a întâmplat cu restul industriilor, pentru că și la noi, precum în zona de business sau la, companii multinaționale unde oamenii erau obișnuiți să lucreze împreună, și la noi partea asta de implementare, de creare, indiferent că lucrai la un film sau la un eveniment, la un proiect mare cultural, lucrul ăsta se făcea în echipă și eram obișnuiți să lucrăm cu toții împreună. Ori regândirea modului ăsta de naștere și de realizare practic a proiectului ne-a pus în fața unor situații foarte bizare, care și asta e un status as we speak, adică constant. Și ieri și azi discutam cu colegii de la TIF că e imposibil practic să mai reușim să avem aceeași coeziune, comunicare între departamentele din echipa festivalului, pentru că anumite lucruri nu se pot face pur și simplu pe Zoom sau stând acasă și fiecare în propriul habitat lucrând. E nevoie la un moment dat să share-uiești informațiile, să fii împreună în aceeași cameră, în același spațiu de lucru, ori cred că a fost o provocare majoră toată schimbarea asta. În același timp, sigur că cred în această teorie, nu, care spune că de fapt orice criză te îndeamnă să găsești soluții creative, afli mai multe și despre organizație, afli ce merge, ce nu merge, te obligă să fii inventiv, creativ, să te adaptezi. Cumva asta am făcut și noi, dar tot modul în care noi eram obișnuiți să lucrăm a trebuit să se schimbe și probabil că cei cumva mult mai tineri, oamenii care au avut o plecare spre zona tech, au înțeles cum se pot descurca în vari aplicații și s-au descurcat mai simplu. Pentru alții însă care au fost mai refractari, lucrul ăsta a cauzat probleme de adaptare, deci cred că, din nou, nu e un narrativ cu mult diferit față de ce s-a întâmplat în alte industrii. Sigur că, pe de altă parte, au fost oameni care au lucrat în industrii creative care nu au sau munca lor nu a presupus interacțiunea cu zeci, sute de oameni, cum, să spunem, avem noi la TIF, când e o mașinărie foarte, foarte mare. Pentru aceștia de care zic, oameni pe care îi știu, implicați în vari activități, au spus că nu s-a schimbat major, pentru că au stat acasă, au dezvoltat niște proiecte, pe o bucățică, pe o felie, proiecte mai mici. Sigur că au trebuit să regândească partea de eficiență, de business, de lucruri care ne preocupă pe toți, dar au fost și cazuri în care, pentru mulți, așa un fel de, perioada cel puțin de anul trecut, când eram închiși în casă, lockdown-ul,
i-a ajutat, unii s-au reinventat și au regândit modul de lucru, modul în care unii, poate actorii, habar n-am, aveau apariții publice și au găsit formule să apară și au făcut canale de YouTube. Deci, cred că, până la urmă, văzut așa de la o perspectivă macro, oamenii s-au adaptat și în domeniul ăsta. Că n-au avut încotro, că până la urmă lucrurile au trebuit să meargă mai departe. Clar. Apropo de adaptare, anul trecut am fost voluntar la TIFF. A fost primul an în care am fost pe partea cealaltă a baricadei. Am zis, hai să vedem cum se vede de acolo toată povestea și ce am reușit să surprind și în cadrul voluntarilor, dar și din rândul publicului, a fost încântarea aia, bucuria aia că, în sfârșit se întâmplă un eveniment, în sfârșit oameni, în sfârșit chestii faine de cum ne obișnuiam să fie în Cluj tot timpul în timpul verii. Și mă gândeam că, da, chiar dacă povestea asta cu work from home va continua, ne vom simți din ce în ce mai izolați și poate nevoia asta de a interacționa totuși cu cineva, măcar din când în când, va rămâne la nivel uman. Și vreau să văd la voi, echipa care ați gândit tot proiectul de anul trecut, care pot doar să intuiesc că a fost sub un stres major. Dacă TIFF-ul e de obicei sub un stres, anul trecut cred că a fost added layer mult. Cum s-a simțit energia asta a oamenilor care ați avut senzația, impactul ăsta că, ce bine că am făcut totuși evenimentul, pentru că uite câtă bucurie. Da, asta a fost, de fapt, lucru primordial care s-a întâmplat. Oamenii, în fine, au avut un motiv serios de a ieși din casă și de a renoda relații sociale pe care ei nu le mai făcuseră de luni bune, de zile, și feedback-ul pe care noi l-am primit a fost exact cel pe care l-ai spus. Bucuria de a te revedea, chiar dacă în fine purtai mască și mie unul cel puțin erau proiecții doar seara, ți-aduce aminte, cădea întunericul, de-abia puteam să ghicesc cine e în spatele măștii, mai veneau oameni, spuneau Tudor, salut, mă uitam, zic, Doamne, cine o fi? Da. În fine, era un alt tip de interacțiune, dar bucuria asta de a ieși, de a fi, mai ales că erau proiecții în aer liber, sentimentul că ești din nou parte la un eveniment, asta nu cred că poate fi înlocuit, nu cred că oricâte inovații, oricâte moduri sau oricât ne vom obișnui să devenim, să stăm acasă și să consumăm filme pe platforme de streaming, să comandăm mâncare, să facem telemuncă. Lucrurile astea, ideea de a ieși și de a socializa, nu cred că poate fi comparată cu nimic și cu atât mai mult după ce ai stat izolat o perioadă. Și până la urmă cred, așa, din perspectiva omului care, în fine, are 20-25 de ani în zona asta, în industria noastră de film. Mulți, am citit și rapoarte și mulți americani în special, unde acolo a fost business-ul extrem de lovit, mulți își puneau problema către ce ne îndreptăm. Va muri cinematograful? Va fi? Ori părerea tuturor e că, în mod evident, vor dispărea săli. Modelul economic nu mai e același. Oamenii în momentul de față intră mai puțini, încă mai există temeri, încă e o perioadă de tranziție, dar ideea de spectacol cinematografic, ideea de festival, că e de muzică, că e de film, asta nu va dispărea și cred că până la urmă bucuria asta a întâlnirilor, în special cauzată de un eveniment, asta va rămâne de neegalat. Și înainte ca Vlad să zică întrebarea pe care știu că deja știu ce să te întrebe pentru că i-ai și dat o ancoră, vreau să-ți spun că, uite, exact o chestie similară ni s-a întâmplat nouă pe birouri, când am realizat că oamenii de fapt nu mai vin doar pentru că 4 pereți și o ușă, ci au nevoie de o experiență. Și probabil că și în cinematografie la fel va fi. Adică poate că sălile alea seci în care a intrat, a ieșit, gata,
o să fie mai atacate, mai lovite, dar poate că evenimentele de tip experiență, cum e și TIFF-ul, în care nu te duci numai pentru film, hai să fim serioși, adică e un cumul de factori. E un happening, sunt prieteni, e cafeaua dinainte, berea de după, party, toată povestea aia e atracția. Da. E la pachet și Absolut. atunci o să câștige, o să fie probabil mai puțini, dar evenimentele și experiența va fi cu atât mai rewarding. Da. Seamănă cu ce am constatat, ce credem noi că se va întâmpla și în lumea birourilor, adică vor dispărea săli/birouri, dar experiențele care vor rămâne vor fi la un nivel superior. Exact. Și mă bucur tare că ai adresat deja și mi-ai lansat o ancoră pentru o întrebare pe care spun sincer de când am aflat că ai confirmat invitația noastră, abia am așteptat să o adresez. Se referă la industria voastră și la trecerea asta spre streaming. Eu fiind un fan Netflix de mult timp și nu doar Netflix, urmăresc schimbările din industria voastră și mă întreb, este un lucru bun pentru actori, scenariști, scriitori și toți cei implicați faptul că se face trecerea industriei spre companii de tehnologie, pentru că dacă e să fim onești, sunt giganți ai tehnologiei. Corect. Vedem, intră Apple, intră Netflix, intră Google, nu știm ce o să intre. Este un lucru bun sau rău că ajunge crearea de conținut în mâna unor giganți care au aceste resurse? Va fi nevoie de mai mult conținut ca să-și umple platforme și atunci vor fi oportunități pentru cei din industria voastră sau nu? Sunt foarte curios de... Eu cred că fără discuție e un mare câștig faptul că deja investiția lor în acest conținut e una majoră, se fac mai multe proiecte și iată că nu se fac doar proiecte care să vândă bine, câteva platforme și-au asumat și riscuri în a produce proiecte, să spunem, mai puțin comerciale, proiecte care să fie ambițioase artistic. Asta a dus la apariția unor joburi în plus pentru actori, pentru oamenii din spatele camerei, deci eu nu văd decât aspecte pozitive. Faptul că deja mulți dintre ei au început să bugeteze și să creeze proiecte, în special miniserii TV și seriale în key territories din Europa și nu numai, iară mi se pare extraordinar. Aștept, cred că România e așa on the waiting list, e o țară unde Netflix-ul cel puțin ar trebui și sunt convins că se vor deschide robinetul cu bani pentru producție de conținut propriu. Ori toate lucrurile astea cred că sunt pozitive. Sigur că încep să capete putere tot mai multă, sunt lideri de piață, deja cineva făcea calculul că la Oscar-uri anul ăsta eram obișnuiți cu marile studiouri, cele 5-6 mari studiouri americane care își împărțeau plăcinta nominalizărilor sau așa, iată că Netflix-ul devine key player acolo. Nu întotdeauna lucrul ăsta cred că e bun, acumularea asta de putere, pentru că dacă nu e bine... Cred că dacă nu e bine gestionată chestiunea asta și dacă nu ai oameni foarte buni pe zona de conținut și oameni care să fie în poziții importante de decizie, câteodată în timp lucrurile astea riscă să genereze, cred, să distorsioneze puțin raporturile pe piață. Deci, pe termen lung, cred, va depinde până la urmă de oameni și nu de mașini, ceea ce mă bucură, depinde de inteligența oamenilor, de bunul simț și de felul în care vor reuși să propună și proiecte ambițioase, nu doar cum erau până la momentul ăsta de glorie al Netflix-ului și altor platforme. Erau ani în care cineva, chiar nu mai știu, un actor sau un regizor american spunea că de fapt nu se mai face nimic interesant la Hollywood pentru că toate studioile erau angajate într-un război surd care să mai inventeze another superhero movie, iar să mai găsească să recircule o bandă desenată și era foarte puțin loc pentru a dezvolta un conținut original și surprinzător. Ori pe ansamblu, eu cred că e de bine ce se întâmplă.
Da, îmi amintesc că citisem, scap acum titlul acelei miniserii cu campioana de șah, Queen's Gambit. așa, care a dus la creșterea vânzărilor Evident. pe jocuri, a Da. cursurilor pentru copii. Brusc a devenit din nou sexy și interesant să joci șah. Și e fenomenal cum am reușit să transforme ceva care era foarte geeky și desuet în ceva din nou sexy și la modă, exact. Și e, într-adevăr, cum spui tu, accesul ăsta din afara bulei, cred că a adus o gură de aer. Asta e un exemplu bun în care vezi că poate avea un impact incredibil pe care puțin cred că nu îl puteau estima la început, probabil nici ei, cei așa, creierele din spatele acestor serii nu-și imaginau că pot avea un impact atât de mare la nivel așa de societate. Dar au putut să-și asume riscul să meargă în direcția asta și cred că, apropo de Future of Work și noi aveam cu Dror Poleg, unul dintre autorii pe care noi îi admirăm pe zona de Future of Work. El spunea că se vor vedea din ce în ce mai mult vârfurile de creativitate și că va exista o discrepanță mare între average și talente și vom răsplăti din ce în ce mai mult talentele pe zona asta. Cred că acolo ne duce. Clar. Eu puțin am rămas într-o dimensiune la care nu m-am gândit, fiindcă Tudor cumva mi-a confirmat așteptarea că e un lucru pozitiv și că se creează joburi, se creează mai mult conținut, dar ai spus că, ok, ajunge cea multă putere în mâinile unor companii, ceea ce exact ca și cu rețele sociale, da, sunt beneficii, sigur, corect, suntem cu toții conectați, dar în același timp, acum mi se rula în cap filmul și că presupun că era aceeași situație și între studiourile din America, doar că vor fi înlocuite cu 4 player sau câți vor fi, nu? Era aceeași situație și de asta spun, era o competiție surdă între ele, dar de foarte multe ori e, dacă vrei, foarte similară situația cu ce se întâmplă în zona sau se întâmpla în zona de telecomunicații în România. Vedeai un player că rula o campanie, un film, următorul copia și spunea, stai că fac și eu ceva, tot cu cartela prepaid sau nu ce, luăm și eu noi un supererou. L-am luat. Da, deci cumva mimetismul și pentru că de fapt oamenii din spatele acestor produse sunt firesc, it's a business-driven thing și toată lumea urmărea cum să dezvolte ceva care să aibă impact repede, să nu coste sute de milioane de dolari, ci 100 sau 90, nu 500 și în egală măsură să producă niște profituri mari, dar nu totdeauna schema asta și foarte multe studiouri au dat kicks cu produse în care au investit mult de tot. Da, ultima noastră întrebare, oarecum pregândită dinainte, era exact pe zona asta de business. Și nu știu dacă neapărat e un funky question, dar noi, pentru că tot ai spus, da, e un business la final. Și ideea asta creativului sau artistului care e foarte talentat, dar moare sărac, nu prea își mai are loc în societatea noastră sau n-ar trebui să-și mai aibă loc. Venind din zona de business, noi am observat la diferite structuri cu care interacționăm, de la startup-uri la companii established, faptul că au un gol de creativitate, să zic așa, cred că nu e cea mai bună exprimare, dar există o dorință, un necesar mare de a lucra cu creativi. Există unele concepte sunt extrem de plicticoase, pentru că exact ca și cei de la Hollywood și companiile în zona de business nu prea inventează mult și se copiază unele pe celelalte și ne întrebam cum am putea să aducem împreună, să colaboreze mai bine zona de business cu cea artistică. Știu că tu, de fapt, ai câteva proiecte în care tot te străduiești să-i aduci împreună și să faci un business din artă și businessul să câștige din această colaborare. E o rețetă de succes? Ce ar putea face businessul? Ce face arta ca să apropie? Eu ce cred e că
ce putem face noi așa. Noi, de fapt, suntem niște facilitatori în care oameni care încearcă să adune și să aducă împreună aceste lumi, care, într-adevăr, câteodată funcționează mult prea fiecare atomizat în bula sa. Și uite, anul ăsta ne preocupa problema asta. Anul ăsta însă am zis, hai să încercăm să vedem cum putem să-i aducem împreună. Am reșapat o secțiune a TIF-ului care se numea Infinitiv. Noi am făcut vreo 3 ani la rând acolo proiecte destinate noilor tehnologii. Ne-am dat seama că filmul se schimbă, nu mai e peste câțiva ani, nu mai e ce a fost și am făcut vari showcase-uri de realitate virtuală, realitate augmentată, tot felul de performance-uri live unde arta se îmbina cu tehnologia. Am făcut discuții despre viitorul Clujului, am făcut un summit în care am văzut care ar putea fi așa roadmap-ul pentru următorii 20 de ani, dezvoltarea Clujului la nivel tehnologie, creativitate. Și anul ăsta ne-am gândit să propunem să lansăm un incubator, de fapt, un business accelerator, dar pentru proiecte creative, pentru oameni care poate vor să dezvolte fie aplicații, fie proiecte de AR, poftim, oameni care se gândesc să dea și o dimensiune de business economică, dar poate că nu știu, nu au know-how și am spus, hai să fim noi cei care îi ajută, încercăm să le oferim practic această experiență în cadrul TIF-ului, urmează apoi un mentorat, cum se întâmplă în orice proiect de tipul ăsta, probabil niște premii la final și încercăm să facem un grand finale la Timișoara în toamnă, când Infinitiv-ul se va finaliza și sper câteva din proiectele deja selecționate să aibă o dimensiune practică foarte aplicată și să nu rămână doar așa niște proiecte despre care vorbim și ne uităm la ele, le punem în vitrină. Deci lucrul ăsta cred că se poate întâmpla. L-am văzut funcționând în alte... Am fost mai de mult în America, în Statele Unite și am văzut acolo proiecte cumva similare, oameni care erau puși să lucreze împreună, să co-creeze content sau idei venind din zone foarte diferite. Aparent, total fără legătură între ele. Fără legătură între ele, da. Dar bine, rezultatele au fost surprinzătoare și eu cred că mi se întâmplă des să văd că nu știm unii de alții, cum se spune, dar inclusiv creativi între ei. Tu nu știi ce resurse are X, poate tu ai nevoie, scrii niște mail-uri, vrei să le iei, să iei niște servicii la 100 de kilometri departare când ele sunt în orașul tău. Ori de asta spun că proiecte de genul ăsta probabil vor mai fi și multe altele, leagă aceste lumi și eu sunt încrezător. Cred că în felul ăsta se vor întâmpla, s-ar cu noroc, o se schimbe ceva, vor apărea niște proiecte, repet, aplicate și care poate au și potențial de business. Așadar, plănuiți un accelerator în zona creativă. Da. Cu un demo day la Timișoara, ca să vorbim Evident, pe limbaj foarte aplicat, exact. Sami, cred că mergem 2 voluntari. Absolut, clar. Ne înscriem pentru voluntariat la Timișoara pe demo day-ul de la Infinitiv. Oricum, felicitări pentru 20 de ani de TIF anul ăsta. Wow! Da, încă suntem aici, da, ne luptăm cu o grămadă de lucruri, dar... Cred că e o mare realizare și știu că te-am mai auzit pe tine povestind cum a fost la început și știu că nu a fost deloc ușoară experiența și toată povestea. Și apropo de Future of Work, modul în care lucrați TIF-ul acum 20 de ani și în care lucrați acum, cred că s-a schimbat complet. Nu risc să te întreb cum o să arate peste 20 de ani modul în care lucrați TIF-ul. Da, uite, vezi, avem aceleași, constant, de fapt, gravităm în jurul aceleiași paradigme, știi, old versus new,
cum lucrăm la fel ca până acum sau schimbăm totul și anumite lucruri nu le poți schimba, nu le poți înlocui. Vorbesc de procesele noastre de lucru, de, nu știu, vorbeam chestiuni până acum niște ani, obișnuiam publicul la fiecare film la care nu venea lumea, le dădeam un flyer și ei rupeau. Erau niște căsuțe în dreptul filmului, ca un vot, era un vot al publicului. Ți-a plăcut, nu ți-a plăcut, e mediu și la final filmele cu cele mai bune calificative primeau niște premii. Anul ăsta de câțiva ani avem o aplicație, poți să votezi în aplicație, oamenii însă încă nu știu, încă preferă ruptul ăsta al hârtiei, știi? Și avem aceste discuții în echipă legate de cum, de fapt, face această schimbare de paradigmă, dar ăsta e un exemplu mic, e o întreagă, pot veni cu multe alte exemple și cred că, până la urmă, cu un pic de creativitate și cu dorință de a inova așa constant, se vor schimba toate procesele. Deși aici aș putea să fac un pic pe avocatul diavolului și din observația noastră, cu cât suntem mai tehnologizați, exact ca și exemplu cu cât stau mai mult acasă, cu atât am nevoie mai mult de experiențe sociale, cu cât folosesc mai mult telefonul pentru o grămadă de chestii, cu atât ajung să apreciez mai mult să scriu cu pixul pe o agendă frumoasă. Și apropo de ce spuneai tu cu votul publicului, îmi amintesc că abia așteptăm să ieșim afară din sală, să vorbesc cu cine sunt și tu ce vot îi dai și să rupi bucățica aia. E ritualic, de fapt. Smaranda, cred că am rămas noi doi singurii care facem advocacy pentru asta, pentru că, mă rog, colegi mai tineri din echipă spuneau, nu, numai din aplicație. Deci am votat, până la urmă, am abuzat de poziția mea. Și au rămas bilețelele? Și au rămas acele bilete. Sigur că se va putea vota și din aplicație, dar... Evident. Da. Abia aștept ziua de vineri și mult succes cu organizarea. Mersi. Și pe anul Sper ăsta. să fie bine. Mulțumim încă o dată că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc. Mulțumim. Succes. Mersi. On Campus.